Doru, oprește-ți cafeaua. Și eu? N-are măruntă. A dat o măruntă. N-are. Nu se poate. Cât costă? Hai mai, stai. Da, stai să mă duc să... 40.000 costă, dar nu pot să schimb. Da. Nu schimbă ei? Hai mă, că glumea. Știm să schimbăm și acolo, deci nu e o problemă. Da, Stai liniștit, stai Stai mă, liniștit. Deci am- Stai Ce ai liniștit. acolo, liniștit? Stai liniștit. Nu, dar nu vrea, lasă-l în pace, să nu... Nu, știi ce? măseci, Vreau să-mi stai. iau și un gos dintre ăla să amestec Dar este în zahărul. prețul, este în prețul ăla. Păi nu, să amestec măcar. Dar nu trebuie să-l Zahărul. plătești el, te duci și îi spui, dăm un băț. Păi da, păi bineînțeles. Ia și pentru mine, punem un băț acolo. Păi da, dar tu ce... O iau pastilă. Am pastilă în dulap. Ca să nu zic în geantă. Vezi ce fac eu? Nu observi ce fac? Ce faci? Filmează. Filmez. Uite, Se joacă, îl ce prins pe face? Ștefan Ce Doră face, Lănguș în Alex? cele mai perfecte Filmează. momente ale lui de toamnă. Ha. Poți să reciti o poezie? Laudă-te. Da. Pe urmă e ploaie, pe urmă e ceață, e frunza plângând și cafeaua amară. Pe urmă e ceață, apoi dimineață. Pe urmă. Sunt ochii pe urmă, apoi dimineață. Pe urmă o zi, pe urmă o zi, pasul de apoi seară. iadul de seară. Iadul de Gata. seară. Mulțumesc. Pe urmă te scriu, dacă sunt mulți, sunt doi. Pe urmă arunec, apoi mă ridic, de altfel trăim. Mai cu toți, mai cu noi. Pe urmă și apoi nu aștept. Văzuși? Văzui. Deci, ți-o dat? Bă, Nu, ți-o dat un nu mi-au dat, l-am să luat. să luăm de aici. L-ai luat. Ei, puteam să luăm de aici. Da. Ce anume? un bâț. Ah, Uite, o crană. La expoziție la Târgoviște, în parc în Chindia, era un aparat și se stricase, ne dădea cafea. Problema era că nu ne dădea. Vezi cu tine, zic. Păi, zâmbiți. Așa. Da. Hai, uite, Hai deschide, să citesc un text de al lui Bogdan Marinscu. Eu dau link la tine și tu te uiți acolo să vezi cine a văzut. Fii atent acum, eu mă uit așa fotogenic la... Și noi citim, că suntem... de concentrație. Stai să vedem cuprinsul. Palmierii noștri. Plantele. Noi avem acolo. Nu, serios, zicea. O lei poza. El a zis, o lei poza. Uite, acum e pe internet poza ta, știi? Mulți. Bravo. Păi toți ei care sunt membri în asociația Galacunda. Ce faci de lucru? Adică Da? ai Normal. făcut și La pentru 40 voi. de ani sunt în floarea vârstei. Și m-am Chestii mutat. locale L-am mutat, l-am mutat brichetul acasă. Oamenii voștri. De între ei. Nu, serios, dragilor. Oamenii Să voștri. rugăm. Noi. Hai să Noi civil lumii. Stau și mă, că ne crede lumea. Chiar ne crede? Că noi nu ne bătăm niciodată. Ne mărmor. Se la noi și ne place să facă cu lapte, știi? Dacă nu place cu lapte, să facă cu lapte, cu brânză. Și voi de unde veniți? De la Târgoviște sau de la Ștefănești? Da, nu știu. Terminal la Ștefănești. Terminat treaba. Mai sincer, nu ceea ce se întâmplă acolo pe jos, dar nu pentru voi. Nu lasă-mă că de Serios, de nu erați voi chiar. Păi pentru noi, dar și noi am venit pentru ăsta, parizian. Aici au venit Samsonean. toată lumea unul pentru Da, altul. să Să Eu am venit pentru... la altă slăbiciune. Da, eu am venit pentru el, bă, vine omul din Paris să-ți lanseze volumul. Nu scrie el chiar așa extraordinar, dar merită atenție. Am zis că eu voi vota așa ceva. Dar dacă mi l-a dat Samsonean, este clar. Merge cu manetele. Boai și încă cum, să vezi că ce încep eu imediat cu ce fac copiii. S-a auzit tău vorbă. Dar tu știi faza cu Modest? Am luat premiul La ce medioară? mai mare decât ăla de la Canu. Aveam vorbește cu bazii turcește. Da? Da, mereba. Să rămână. Turcește sau mai mult? Ceva pe Da, nu știu. Făceam și eu n-am fost. Suntem la televizor? Ciuburile din noroc. Dar nu eu am fost. Știu că eu am fost, îmi pare rău că m-am speriat. Nu m-a speriat deloc. Eu chiar îmi pare bine, o să mai scot o carte din cauza asta. Rămas era Valpin. Dar ai în lumină, tu vreau să bag. Nu iese. Deci ne descurcăm cu lumina care o avem acum. Foarte puțină lumină. Așa cum iese.
Sunt obișnuită să Ce poți să iei? Adică după ce îl descărcăm o să vedem cum arată. Da, oricum e. Bună seara! Ce tare a fost! Bună seara și bine ați venit la o nouă întâlnire cu literatura și muzică. La mulți ani Armatei Române. Cred că cineva deja... Da. La mulți ani, dacă e ziua. Da. Luați un loc aici ca să continuăm un pic. Trageți la scenă. Bun, așa cum spuneam, avem o dublă servare, nu-i așa? La bună. Tocmai vreau să zic că poate o să avem și soldați, dar după ora 20 capătă permisii. A primit permisie un pic mai înainte. Astăzi este ziua ta liberă. Ce vreau eu să spun? Uite, mai bulversat de tot. Astăzi, în cadrul pariului pe prietenie, o să zic, da? Bocancul literar Armata Română și partenerii săi, prin intermediul moderatorilor și Sorin Teodoriu și soldatul turmentat, vă doresc o seară frumoasă. La revedere! Doar un pic, așa, ca să lansăm o carte, după aia revenim. La revedere! După multe emoții legate